Frumoși mei gemeni, bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face o etalare specială care are legătură cu nevoia mea de a vă fi recunoscătoare pentru cei 20.000 de abonați care s-au strâns pe canalul de YouTube. Știu că este atipic și ciudat modul în care citesc cărțile de tarot pentru unii dintre voi. Știu că mesajele pe care le primiți întotdeauna de pe acest canal nu sunt tocmai ușor digerabile și pentru mine 20.000 de persoane înseamnă wow, ca și cum aș avea 1.000.000 de persoane care mă ascultă în felul în care eu transmit mesajele și nu pot decât să vă mulțumesc și pentru asta vin cu această etalare ca un semn de recunoștință, vreau să zic, însă țin să precizez că etalarea este atemporală, adică fără limită de timp, sau mai bine zis, mesaje pe termen lung pentru voi, dacă vreți. Nu știu ce fel de mesaje vor ieși, însă vom scoate 3 mesaje de aici și le vom clarifica cu cărțile de tarot să vedem în profunzime ce vor de fapt să transmită. Așadar, dragii mei, vă iubesc, vă mulțumesc din suflet că sunteți alături de mine, că m-ați primit în viața voastră și începem. Nu este valabilă etalarea doar pentru cei care sunteți născuți în zodia Gemeni, ci pentru toți cei care aveți și ascendentul, luna sau Venus în Gemeni. În cazul meu, eu am luna în Gemeni, așadar, dragii mei, ne cunoaștem, da? Așa, hai să vedem. Începem. Scoatem 3 cărți, ok, una a sărit, o vom lua. Avem introspecție, ok, foarte interesant. Nu voi lăsa cărțile să iasă singure, faptul că a ieșit această carte, a vrut să sară, o luăm pentru că e un semnal. Coerență, a doua carte, și rezistențe, wow! La capătul cărților avem repetiție, dragi gemeni, într-o singură frază, pentru voi mesajele sunt de muncă interioară, așa cum e pentru toată lumea de pe acest canal, nu doar pentru gemeni. Toate etalările sunt într-un fel sau altul. Eu energia încerc să o canalizez în a ajuta persoanele care mă ascultă să vadă unde mai au de făcut o muncă interioară. Așadar, aș spune că într-o singură frază aceste 3 mesaje ne spun că ai că încă există multe rezistențe în interiorul tău care au legătură cu propriile trăiri interioare. Poate că pentru unii dintre voi vorbim despre traume din copilărie. Această carte, dacă ne uităm la imaginea ei, vedem 2 părinți, să numim așa, și un adolescent. Poate că, mai ales în perioada adolescenței, unii dintre voi nu a fost o perioadă ușoară, vreau să zic. Poate ați avut foarte multe conflicte, poate ați fost, într-un fel sau altul, rebeli, însă nici nu ați avut, hai să spunem așa, atmosfera în casă nu a fost de înțelegere. Poate aveați părinți care nu se înțelegeau între ei, atmosfera era una destul de, nu știu, poate cu certuri toată ziua, o atmosferă încărcată, mă refer, da. Și probabil că în acea perioadă s-au acumulat multe lucruri în interiorul tău, tuturor ne se întâmplă acest lucru și de acolo tu ai crescut, să spunem așa, nu contează ce vârstă ai, însă cum pare că atmosfera în viața ta, nu neapărat doar în familia ta, în general, în viața ta nu a fost una ușoară, a fost destul de agitată. Aș spune că ai acumulat multe lucruri și ai multe armuri, simt să-ți transmit. Acum, faptul că încă ai aceste armuri, aceste rezistențe pe care trebuie într-un fel sau altul să le rezolvi odată pentru totdeauna. De ce trebuie să le rezolvi odată pentru totdeauna? Pentru că se repetă constant ceva în viața ta.
Ori e vorba că tu repeți un cert comportament, ori e vorba că tu repeți evenimente pe care le-ai trăit în trecut. Repeți ce ai văzut la părinți. Repeți o anumită atmosferă. E momentul să începi o introspecție profundă în care tu să așezi cu coerență evenimentele pe care le-ai trăit în trecut. Așează-le cu coerență pentru a putea vedea ce se repetă constant în viața ta. Într-o singură frază am zis e nevoie să începi un proces de introspecție foarte profundă care să te ajute să așezi în tine, să așezi în tine toate acele emoții care te fac să te comporți poate răzvrătit, poate rece, poate cu armuri, cum am zis, poate înțepat, așa sau nu știu. Și care te face de fapt să repeți scenarii foarte asemănătoare în viața ta. Aici avem un melc. E prima oară când îmi atrage atenția, da? Eu când îmi atrage atenția ceva, știu că e nevoie să se scoate la suprafață ceea ce mi atrage atenția. Avem această figură interioară în cărți care arată ca niște fețe umane, însă par a fi scări. Avem un melc care a urcat fiecare treaptă, da? Deci ai trecut prin viață, ai o vârstă, nu cred că vorbim de persoane de 20 de ani, de exemplu, însă și dacă ar fi să fii foarte tânăr, ai trecut prin foarte multe experiențe, ai urcat treaptă după treaptă în această viață. Ai ajuns, sau mai bine zis, când zici hop, acest melc a căzut aici cu carcasa în sus și e ca și cum trebuie să iau de la capăt. În momentul în care ni se repetă un scenariu sau, nu știu, un eveniment în viața noastră, trebuie neapărat să ne atragă atenția. Ceva nu e ok, ceva nu facem bine. Repetăm un cert, repetăm ceva ce am preluat din trecutul nostru, că e de la părinți, că e de la altcineva, nu contează. Însă aici vorbim despre faptul că atunci când zici că ai depășit ceva, se repetă un scenariu ca să-ți arate că nu ai reușit să integrezi. De aia vorbim aici de integrare, de coerență, da? Așadar, hai să le luăm una câte una. Introspecția, să vedem ce tip de introspecție interioară trebuie să faci în legătură cu ce e mai important. Wow! 2 de cupe. La voi problemele se repetă și 6 de băte. La voi problemele se repetă și introspecția pe care tu trebuie să o faci este din punct de vedere al relațiilor. Ce se repetă pe plan emoțional? Ce se repetă când ești într-o relație? Pentru că acolo sunt rezistențele tale. Problemele sau scenariile repetitive se întâmplă de foarte multe ori pentru gemeni din punct de vedere relațional, emoțional. Privește cu profunzime în interiorul tău, fiind foarte, foarte, foarte sincer cu tine. Nu trebuie să vii să vorbești cu mine sau cu altcineva, tu cu tine faci această introspecție în toate relațiile pe care le-ai avut.
Cum au fost ele? Care a fost chichița care se repeta în relațiile tale de iubire? Are legătură pentru unii dintre voi poate fi, aici putem să avem cheia. Pentru unii dintre voi poate fi faptul că tu te simți foarte atras de persoane puternice, de persoane care au o strălucire aparte. În general, Gemenii fiind un semn mental, un semn zodiacal mental, mă refer, un semn de aer, se uită foarte mult la capacitatea intelectuală a persoanei cu care ar putea să aibă o relație de iubire. Care este modul în care, sau mă rog, care este chichița care te face să te îndrăgostești de cineva, în afară de intelect? Îți plac persoanele puternice, persoanele strălucitoare, persoanele care au succes în viață, care, nu știu, au așa o alură de sânge albastru? Pentru că aici avem imaginea mândriei, a orgoliului și a ego-ului inflamat. Persoanele strălucitoare, vedetele, dacă vrem, da? Pentru că poate fi imaginea unei persoane vedetă, tip vedetă. Sunt foarte arogante în general, sunt foarte mândre, sunt foarte, da, pentru că au ajuns undeva, sunt persoane de succes. Și nu neapărat vorbim despre vedete de televiziune, vorbim despre vedetă, poți fi vedetă în cartier latine, adică, da. Acest gen de persoane te fac să-ți fure inima, da? După acest gen de persoane îți fuge inima. Pentru că e un scenariu repetitiv. Tu trebuie să faci acea introspecție foarte sinceră și să spui, mă, da, așa e. Ce fac cu chestia asta? Ce fac? Nu mă simt atras de altcineva dacă nu are ceva aparte. Un alt scenariu ar putea să fie pentru alții dintre voi, introspecția interioară pe care trebuie să o faceți, să fie în legătură cu partea voastră de mândrie. Voi să aveți o mândrie și un orgoliu atât de mare încât să nu... Pentru că vedem imaginea, da? Eu întotdeauna citesc cărțile în toate felurile, însă când o carte e cu spatele la cealaltă, da, personajul din această carte este cu spatele la doiul de cupe, îmi lasă impresia că ar trebui să faci o introspecție interioară și în faptul că poate tu ești prea mândru să te deschizi din punct de vedere emoțional. Și nu vorbim de mândria tâmpită, da, vorbim de acea mândrie, eu sunt mult mai, da, genul de aroganță sau numim în care nimeni nu ajunge la nivelul tău. Nici chiar dacă tu ți-ai întâlnit sufletul pereche, nu l-ai vedea pentru că nu ar putea să ajungă la nivelul tău. Dacă vorbim despre aroganță, încearcă să fii sincer cu tine. Deci aici fiecare dintre noi trebuie să ne facem munca personală, să ne dăm seama care e buba noastră cea mai mare, care ne menține într-o constantă rezistență în legătură cu iubirea sau cu relațiile în general și care se repetă de mici copii în viața noastră. Niciodată nu ai reușit să te lipești cu adevărat emoțional de cineva pentru că poate ai crescut, da, fiind atmosfera atât de agitată, ca să nu zic urâtă, tu ai crescut cu acele armuri și cu această mândrie și aroganță și nu vezi nici măcar dacă îți scoate ochiul, sufletul tău pereche, nu-l vezi. Și aici ai nevoie să vezi ce poți să faci
aici avem acțiune, da? Poți să depășești, poți să rezolvi lucrul ăsta doar în momentul în care, într-adevăr, îl conștientizezi și îl accepti. Da, așa e. Ce fac de acum înainte, da? Bun. Hai să vedem mesajul de coerență, cu ce vine, la ce se referă, ce tip de coerență ai nevoie sau unde trebuie să fii mai coerent cu tine. Marele preot, cartea familiei, cartea, hai să-l numim așa, a dogmei și regina de monede. Dacă sunteți bărbați, unii dintre voi aveți nevoie să faceți, bineînțeles, această etalare nu e pentru toată lumea, mi-aș dori din suflet să rezoneze cu mulți dintre voi, însă nu cred că are cum. Dacă am întrebat ce tip de coerență ai nevoie și ești bărbat, aici vorbim despre acea coerență în legătură cu ce figură feminină este urcată pe piedestal în interiorul tău. Pentru că unii dintre voi puteți să aveți amintiri sau să fi trăit foarte urât în familia voastră, adică ambii părinți să fi fost nu neapărat violenți, ci așa, nu știu, tari în gură, probabil. Și însă, doctrina ta sau, mă rog, nu știu, atașamentul emoțional este foarte mare pe mamă. Ai urcat-o pe un piedestal pe această persoană, poate că nu e mama, poate este o fostă iubită din viața ta de nu știu câți ani în urmă, nu știu, e un soi de piedestal pe care este pusă o anumită persoană și pe care, ca și cum nicio femeie nu mai întruchipează imaginea acelei persoane. Și aici avem o problemă, pentru că ți se cere coerență. Nu putem să rămânem încrustați într-o, da? Că de-aia vorbim de dogmă aici, cu Marele Preot. Nu putem să rămânem încrustați fixiști pe o imagine a unei persoane pe care o avem noi urcată pe un piedestal. Poate această persoană a trăit în secolul trecut, da? Atenție! Poate această persoană, adică e vorba despre a încerca să fii coerent, pentru că nu poți să compari femeile din ziua de astăzi care au nevoie să fie, și e foarte ok așa, să fie independente, să fie, nu știu, să nu stea doar la cratiță, mă refer, cu faptul că în tine, în interiorul tău, imaginea despre femeie este femeia, trebuie să fie femeie, trebuie să rămână, nu știu, să fie aia care face, ea e singura care trebuie să facă mâncare, care trebuie să facă, să aibă grijă de copii, să fie la dispoziția mea când vreau eu și cum vreau eu. Deci aici, atenție bărbaților care vă regăsiți în această doctrină. Dacă sunteți femei, coerența care vi se cere este în legătură cu ce tip de femeie nu ce tip de femeie ar trebui să fii, nu despre asta vorbim. Ce tip de femeie crezi, pentru că Marele Preot e credință, ce tip de femeie crezi că ești. Ascultă-te, caută profund în tine și observă dacă ești o persoană tip, imaginea reginei de monede este mama răniților. Dacă ești genul de persoană mama răniților, care e foarte generoasă și stă în picioarele tuturor, dacă este acea femeie
Da, îmi pare rău, am geamul deschis și jaluzea face foarte mare gălăgie că bate vântul tare. O să o închid, dar nu vreau să întrerup video acum. Dacă ești genul de persoană care foarte bună prietenă, care nu, cum să zic, nu se uită nu face diferența cine merită sau nu generozitatea ei. Pentru că regina de monede este foarte generoasă în exterior și mai puțin cu ea. Ajunge să se delase pe ea pentru a face bine celorlalți, ajunge să nu se mai îngrijească pe ea pentru că nu are timp că îi îngrijește pe ceilalți. Da, este genul de femeie cu minte, e o persoană independentă, atenție, femeile care sunteți independente și ziceți eu n-am nevoie de un bărbat, atenție, deci coerență, da? Pentru că regina de monede nu e doar, Doamne, ce urât faci. Cred că o să pun pauză și revin. Am revenit, am închis geamul. Foarte tare bate vântul la noi. La noi e, clima aici e foarte interesantă. După cum spuneam, imaginea reginei de monede este și imaginea femeii independente, acea femeie care este pe picioarele ei din punct de vedere financiar, este femeia promotor, este femeia care are afacerea ei și poate fi o mare, mare, mare doctrină în capul unora dintre voi care spuneți, eu n-am nevoie de un bărbat în viața mea. Am grijă singură de mine. Însă, ai un conflict interior emoțional, rezolvă-l pentru că nu trăiești, să spunem așa, în coerență. Extremele nu sunt bune, dragii mei, așadar încercați să observați acest aspect. După cum am spus, aceste mesaje sunt pe termen lung, nu e nevoie să începeți să faceți munca într-o lună de zile, se poate face în timp. Important este să încercăm să fim introspectivi și să ne observăm ca să putem să trăim cât mai coerenți posibil. Despre asta este vorba în această etalare. Hai să vedem ce tip de rezistențe ai. Pași de bâte. Și mai vreau o carte. Marea Preoteasă. Rezistențele tale aș spune că sunt... avem imaginea adolescentului despre care vorbeam. Rezistențele tale sunt legate de acea, poate, energie de rebel pe care ai... pentru că ăsta e rebel, da? Ăsta e rebel. Energie de rebel pe care ai construit-o în tine în perioada de adolescență, din cauza că atmosfera probabil era una tensionată în viața ta. Și aici vedem cum încă ești în sau sub această energie de adolescent rebel. Ai nevoie să înveți să... Îmi vine să spun să conștientizezi că nu mai ești un adolescent sau nu mai ești acel adolescent, cel puțin. Femeie, bărbat, indiferent, da? Nu mai ești acel adolescent. Ești o persoană adultă. Avem figura Marii Preotese. Avem Marele Preot și Marea Preoteasă în această etalare. Cât de impactant a fost pentru tine adolescența ta sau relația cu părinții sau nu neapărat cu părinții, atenție, când vorbim despre părinți, nu neapărat, poate să fie bunicii, poate să fie, nu știu, un unchi, habar n-am, frați mai mari, nu contează cine a fost pentru tine în copilăria ta.
cine au fost aceste persoane cu care tu ai avut conflicte constante în copilărie sau în perioada de adolescență. Pentru că de acolo a pornit rebeliunea ta. Da? Sau această energie de rebel. Și acum nu mai ești un copil, acum nu mai ești acel adolescent. Nu mai ai de ce să fii pe rezistență, nu mai ai de ce să fii pe protecție într-un fel sau altul. Ești o persoană adultă, învață să integrezi adultul în interiorul tău. Nu este greșit să păstrăm copilul în noi, Doamne ferește, nu vreau să spun asta. Însă e nevoie de a integra această energie de adult. Ca să poți să scapi de aceste rezistențe, din nou vorbim despre profunzime, din nou vorbim despre interior. Tot ceea ce păstrezi adânc în tine, ascuns, Marea Preoteasă ascunde, este cea mai îmbrăcată arcană dintre toate. Și avem luna, imaginea lunii ne poate vorbi despre ascuns. Tu păstrezi taina trăirilor tale, tu păstrezi taina luptelor acelui adolescent și sub această taină există, hai să numim, protecția. E ca și cum sub acest secret pe care tu îl menții ascuns, nu pentru că ar trebui să-l spui, nu. E vorba doar de a-l recunoaște, da? Acest adolescent rănit, dar faptul că tu, rezistențele tale vin prin această nevoie de protecție și această nevoie de a nu recunoaște că ai nevoie de nimeni și de nimic, de a nu putea vedea, a nu te putea apropia emoțional de persoane vine. Toate aceste lucruri vin din copilărie și protecția ta este către acest copil vulnerabil care ai fost. Însă, faptul că tu menții în secret toate acele trăiri te fac pe tine să te simți protejat. Însă, aici vorbim despre lucruri foarte profunde pe care tu ar trebui să le inspectezi, dacă vrei să le inspecționezi, nu știu cum să spun, da? Ca să poți integra adultul în tine. Pentru că nu servește la nimic să ai 60 de ani, de exemplu, dau un exemplu, însă să te comporți ca la 17. Nu e ok. Trebuie să ne comportăm conform fiecare etape din viața noastră. Hai să vedem ce se repetă în viața ta. Șapte de spade. Wow! Am mai sărit două cărți. 5 de spade și forța. Dragii mei, ce se repetă în viața ta? Scenarii de manipulare, minciuni, trădări, măști, multă aparență și multă falsitate poate să fie. Că vin și pleacă persoane, invidie, că vin și pleacă persoane din viața ta. Persoane care te manipulează sau pe care tu le manipulezi aici, se poate citi viceversa, da? Lupte constante, certuri constante, rupturi de relații, nimic real, cumva nimic, hai să spunem, nimic cu adevărat important sau interesant în viața unei persoane. Vâlvă multă, minciună, manipulare, bârfă, tot timpul numai chestii de genul ăsta. Aici e nevoie de înțeles că constant în viața ta se repetă scenarii care să te facă conștient că trăiești pe acea energie de supraviețuire.
Ești constant în alertă, ești constant pe ceartă, ești constant pe atac, ești constant pe dacă mă minți, te mint, da? Se plătește cu aceeași monedă, dinte pentru dinte, ochi pentru ochi. Se repetă constant în viața ta. Cartea Forța este o carte de autocontrol, în primul rând. Dacă tu nu reușești să te, cum spun, să-ți autocontrolezi, autodisciplinezi într-un fel sau altul această energie de răzvrătire, de Șarpe de spade este cartea celui care, îi se spune hoțul, celui care fură și nu recunoaște, da? Celui care minte. Nu mă refer că tu furi, Doamne ferește, nu. Aici vorba despre ok. Dacă eu aici îmi fur singur căciula, eu ies la atac imediat. Cum cineva îmi zice ceva, eu ies la atac. Să nu uităm, este și cartea orgoliului. Din nou vedem o imagine, din nou, care ne arată o dogmă, un orgoliu, o mândrie foarte mare, tot acest tacâm, dacă vrei, da, care se repetă și care are legătură cu foarte multă vâlvă în viața ta. Parcă nimic nu se așează odată, nu se așează liniștea, nu se așează pacea, ești tot timpul în interferență, da? Ești tot timpul, te întrebi tot timpul ce Dumnezeu am parte numai de ăștia care vin și, nu știu, mă agită, mă enervează, mă provoacă, Toată această agitație, aș spune, și toată această păcăleală sau sabotare, dacă vrei, este în interiorul tău. Totul pleacă din copilărie, nu pot să spun altceva, totul pleacă în modul în care tu te-ai format în această viață ca persoană și aici e momentul să începi încet, încet să faci, să întorci ochii către tine. Ca să înțelegi cât de coerentă e viața când îți repetă mereu și mereu un scenariu foarte asemănător. Când tu ai zis că ai reușit să treci peste, uite, hop, ai căzut din nou camelul ăsta și repeți același scenariu. Care scenariu? Ăsta. Da. Atât Marele Preot cât și Marea Preoteasă în această etalare, după cum am spus, ne poate vorbi despre figuri de, hai să le numim de spirituale, care probabil ne pot arăta figura terapiilor sau terapeuților, dacă vrem, ghizilor, da? Poate, da, pentru unii dintre voi nu ar fi rău să începeți să vă îndreptați către un soi de terapie, un soi de, nu neapărat ghid sau coach sau nu știu, nu, aș spune că e mult mai profund, mult mai profund. Pentru că dacă sunt foarte multe rezistențe pe care voi le-ați acumulat din viața, din perioada copilăriei, un coach sau nu știu, o etalare în tarot, de exemplu, sau să-ți facă cineva harta natală, nu te ajută cu nimic până când tu nu contactezi cu adevărat, cu profunzimea ta, cu tot ceea ce tu ai trăit. Da? Și asta nu o poate face decât un terapeut. Foarte intensă etalarea voastră, nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup, vă iubesc, eu din toată inima mea am vrut să vin cu această etalare. Poate pentru unii dintre voi e deranjantă, sper să nu, dar na, eu am făcut-o cu toată iubirea. Vă pupăcesc și ne vedem, bineînțeles, în următorul material.